Salutare prieteni și bine ați venit la o nouă transmisiune live. De data aceasta de pe un lac imens din Cehia, lacul Lipno. Este o altă partidă pe acest lac. Partida trecută, avută în toamna anului trecut, a fost una foarte provocatoare. Ei bine, ne-am reîntors aici de data aceasta pentru 4 zile de pescuit efectiv. Ei bine, treburile au decurs foarte bine până am venit pe marginea lacului, după care cât este lacul de frumos, pe atât este de greu, de dificil, nu știu, nu am cuvinte să vă spun exact. Vă salut pe toți cei prezenți, sper că mă auziți și mă vedeți bine. Aș vrea din partea voastră o confirmare, dacă mă auziți și dacă mă vedeți. Salutare Solin, salutare Alexandru, salutare Gabriel, pescuit și doar pescuit, Hans Hort, hello, salutare tuturor, da, te auzim, o confirmare vine din partea lui Sorin și se vede bine, super, mă bucur foarte mult să aud asta. Am avut o primă tentativă să intru live, din păcate a căzut, probleme cu internetul. Prima întrebare din partea lui Florin, un fel de Balaton e lacul ăsta, exact, Florin, este un lac imens, 4850 de hectare mi se pare că are, 4850 de hectare, exact, mi se șoptește din culise, din spate, de la colegii mei. Roibu Adrian se aude și se vede bine. Bun, hai să o luăm cu începutul. Suntem momentan, astăzi ce este? Este vineri. A doua zi, practic. Uite, un avion trece prin spate. Nu știu dacă se vede. Am ajuns pe baltă miercuri, undeva în jurul orei 11:30, 12. De o vreme foarte capricioasă, ploioasă. Ei, cu greu am reușit să ne instalăm tabăra, să ne mutăm corturile. Undeva în jurul orei, nu știu, 5-6 am reușit abia să trimitem prima lansetă la apă. Nu am reușit să intrăm cu barca pe lac, pur și simplu cu bărcuța am trimis lansetele la apă. Ploaia și-a făcut de cap, a plouat continuu, cu găleata și vânt, destul de greu, de dificil de pescuit. Am început partida prin a pescui pe diferite zone, diferite traiectorii, distanțe, 160 de metri, 150-160 de metri a pescuit Marius. Eu am pescuit pe 170 și 200 de metri. A venit un prim răspuns rapid din partea peștilor pe distanță de 200 de metri pe o lansetă de-a mea, doar că peștii nu au fost cei vizați. Căutăm pești mai mari ai lacului, pești de 2-3 kg am reușit să scot afară de la acea distanță și asta punând la cârlig două boilesuri de 20 de mm și lungimea firului de păr destul de mare. Ei bine, tabăra s-a umplut, să zic așa. Da, pot să fac o scurtă paranteză. Pe lacul Lipno pescuitul este permis doar în zone de camping, în zone special amenajate. Campingul încet s-a umplut, sau cel puțin zona unde am fost noi campați s-a umplut. Au fost grupuri de pescari tot mai multe și astfel pescuitul a devenit unul
foarte, foarte dificil, impracticabil, pot să zic. Cu toate astea, miercuri noaptea, în jurul orei 11, cred, Marius a reușit să scoată afară un pește frumos al lacului, un 10 kg aproximativ. După care noaptea se pescuiește numai până la ora 12. De la ora 12 la ora 4 pescuitul este interzis. Am reluat pescuitul dimineața. Am mai intrat încă 2, 3, 4 pești, dar tot mici. Doar că problema cea mai mare a fost pescarii care au fost tot mai mulți și până la urmă am fost nevoit să renunțăm la pescuit, să nu mai pescuim și să ne mutăm tabăra. Suntem tot în același camping, doar că chiar în partea cealaltă, aici am reușit să găsim o zonă unde să ne putem cât de cât desfășura activitatea. Ok, hai să revin la comentariile voastre până să vă povestesc mai departe cum a decurs partida până acum. Gabriel ce recomanzi, mai exact? Un băles pentru ten, ce recomanzi? Un băles pentru ten, un bărfu de alună tigrată, un bărfu dulce, poți să bagi cu un îndulcitor. Aici depinde de buget, cât vrei să investești în boiles, chiar și siropul de glucoză, un boiles semisolubil poți să faci, de exemplu. Deci un bărfu pe bază de alună tigrată sau combinație alună tigrată, alună de arahide este foarte, foarte bun. Și un boiles mai dulce. Ăia îți ciortănei, da, Sorine, pești mai mici, 3-4 kg. Care sunt condițiile de campare pescuit la lacul dat? Condițiile de campare se percepe taxă pentru mașină. Să vă spun exact despre taxa asta în funcție de campingul unde te pui, pe care îl alegi. Taxă pentru mașină, taxă pentru cort. Aici taxele diferă la corturi, o persoană, 2 persoane sau 3 persoane sau pavilion. Taxă dacă ești în prima linie, se spune, adică dacă ești în fața apei, chiar pe mal. Dacă chiar vrei și curent, plătești iar o taxă suplimentară. Cam astea sunt. Duș, dacă vrei să faci, la fel, se plătește. Cred că numai cam astea sunt. Probabil să mai fie una, două taxe în plus, dar cam astea sunt taxele. Pescuitul se poate face doar cu permis. Ai nevoie, de fapt doar cu permis. Dacă ai permis pe Cehia, poți să pescuiești fără nicio problemă, deci lacul nu este privat. Dacă nu ai permis pe Cehia, poți să cumperi un bilet sau pe 2-3 zile. Pe 3 zile, de exemplu, costă 80 și ceva de euro. 90 de euro, mi se pare, că anul trecut am plătit un astfel de bilet. Anul ăsta am reușit să ne facem permis de pescuit pe toată Cehia. Deci 3 zile de pescuit costă undeva 80-90 de euro. Asta dacă nu ai permis de pescuit pe Cehia. Altceva despre pescuit pe lac. Este permis și pescuitul pe timp de noapte, doar că începând din mijlocul lui iulie, mi se pare că 15 iulie poți să pescuiești și pe timp de noapte. Deci 24 din 24 poți să pescuiești. Și asta se întâmplă până la sfârșitul lui august, mi se pare că, sau septembrie, nu mai știu să vă spun exact. Dar în momentul de față este interzis, între ora 12 și ora 4 dimineața. Da.
Aroma de ananas ar merge pentru ten. Pescuit și doar pescuit, ce pot să zic? Eu nu sunt fan arome. Poți să încerci dacă vrei. O aromă dulce, clar îi place tenului, sau chiar și o aromă de miere, sau... Eu zic că mai degrabă un lichid ți-ai putea face din alună tigrată decât o aromă de ananas să bagi în el. Sau dacă de ce nu să-ți cumperi un astfel de lichid de alună tigrată. Poți chiar și miere naturală să adaugi în boile, de ce nu? Ce să zic, sau o aromă de căpșună sau, nu știu. Pe unele lacuri mai merge și usturoi, de exemplu, poți să adaugi în boile, deci nu văd de ce nu ar merge și chiar și usturoiul. Sorin, o grămadă de taxe, da, așa este, destul de multe taxe pentru campat, doar că taxele nu sunt foarte, foarte mari. Undeva partida asta, de exemplu, ne duce cu campingul cam la 100 de euro de persoană, aproximativ, plus minus, pe 4 zile. Da. Și, na, pentru o perioadă de 4 zile, eu zic că totuși este ok suma asta. Ion Gorgan, salutare Ion și mulțumesc pentru aderarea la membru al canalului. Vă mulțumesc tuturor membrilor de altfel pentru că sunteți alături de acest canal, pentru că sprijiniți acest canal. Cei care nu sunteți încă în grupul de WhatsApp, puteți să mă contactați pe Messenger, să-mi trimiteți numărul de telefon pentru a vă adăuga în grupul de WhatsApp. Asta dacă vreți, bineînțeles. Sau pe adresa de e-mail bujormarius9@gmail.com. Și o să vă adaug în grupul de WhatsApp, un grup unde, sincer, se povestește despre și numai despre pescuit. Adică numai despre pescuit. Se mai povestește și alte chestii, dar se povestește despre adevăratul pescuit, ca să mă înțelegeți mai bine. Bun. Da. Pescuit și doar pescuit, parcă tot mai bine în Austria la pescuit, nu e așa departe. Da, și lacul Salzachsee este un lac frumos. Acolo este un pescuit cu totul și cu totul altul. Sunt pești frumoși acolo, doar că, sincer să spun, un crab de 20 de kilograme acolo nu se compară, prins acolo nu se compară cu un crab de 8-10 kg din lacul ăsta. O să ajungem imediat și la capturi. Uite, chiar Ion mă întreabă cum stai cu capturile. E bine, pentru capturi pe Livno, sincer, trebuie să muncești, dar să muncești foarte, foarte mult. Este foarte, foarte greu, foarte dificil. În locul unde suntem acum, de unde ne-am mutat cu tabăra, am reușit și am sondat puțin cu bărcuța și sonarul. Undeva în 80 de metri avem un prag, apa coboară de la un 3 metri, se duce spre 4 metri, deci pragul este destul de mare. Am insistat de ieri, de când am ajuns pe pragul ăla, din păcate doar câțiva pești mici, pești mari niciunul, adică pești de 2-3 kg, mă refer. E bine, azi dimineață am în jurul orei 10 jumate, am văzut că nu-și face apariția niciun pește mai mare. Am luat decizia să trimit bărcuța din nou în larg. Am trimis-o undeva la un 230 de metri și undeva la 15-20 de minute după ce am plantat,
a și venit prima captură, un crab de 8 kg aproximativ. Lupta cu el de la 220 de metri a fost una foarte dificilă. În apă mai există și obstacole, mai există și agățătură. Este foarte, foarte dificil. Cel mai bine, părerea mea, pe lacul ăsta se pretează un pescuit absolut numai plantat. Merge și pescuitul lansat, doar că în apropierea malului găsești pești mici. Aici mă refer chiar și la distanțe de 100, 150, îmi cer scuze, 150 de metri, mai ales pe timp de zi nu prea ai rezultate. Ba mai mult, peștii mai mici îți cam dau bătaie de cap, două boilesuri, ai trăsătură din 200 și de metri, bip, bip, și scoți afară un crab de 2-3 kg. Mai mult de atât, lacul fiind imens, suflă și vântul și chiar astăzi a suflat, a bătut destul de tare. Se creează valuri, bineînțeles, plantatul cu bărcuța poți să-l faci. Noi am reușit să ne achiziționăm o bărcuță, nu este una super performantă, întrucât eu nu sunt mare fan al pescuitului plantat, doar că descoperind anul trecut lacul ăsta din Cehia, sincer, este o provocare imensă, este ceva wow, adică lupți, muncești din greu pentru fiecare pește, pentru fiecare captură, să zic, 8-10 kg. Cel mai bun stil de a pescui plantat, doar că barcă mare și barcă cu motor, nu barcă cu vâsle, pentru că chiar și pe timp de zi este foarte greu să faci atâtea drumuri, du-te și vină cu barcă cu vâsle, barcă cu motor, pescuit de la 250 de metri, 300 de metri. Ai nevoie în același timp de cantitate mare de nadă, bolesul mari dacă se poate, cât mai mari, chiar și numai cu 24 sau 30 să pescuiești. Peștele răspunde, nu este asta o problemă. Important e să îți cauți o zonă bună, undeva în larg, și să-ți plasezi monturile, să duci o cantitate destul de bună de nadă și rezultatele cu siguranță o să apară. În același timp, cel mai bine este și drill-ul, să-l faci tot din barcă, adică să te duci să scoți peștele undeva acolo în larg, pentru că să-l aduci de la 200-300 de metri până în apropierea malului este dificil. Da, în momentul de față am reușit să scot 2 pești mai frumoși, 2 de 8 kg, tot din distanța aia de 230 de metri, însă altă problemă ce am întâmpinat-o cu bărcuțele, bateriile s-au terminat, baterii de rezervă din păcate nu le-am achiziționat, știind că este aici curent, am pus bateriile să le încărcăm la curent, din păcate nu se încarcă, nu știu, este prea slab curentul, se încarcă foarte, foarte, foarte slab. Da, asta e. Le încărcăm bateriile de la powerbank-uri. Acum sunt chiar la ultimul powerbank pe care îl mai am. Sper să mă descurc până duminică, deși astăzi e numai vineri. Da, ce să zic. Mâine vrem să încercăm un pescuit altcumva, să ieșim cu barca pe lac. Am încercat și astăzi, doar că, sincer să vă spun, a fost prima dată când am ieșit cu barca pe lac, adică cu vâsle. Nu este de mine, n-am putut să fac absolut nimic. Uite, un nou membru s-a alăturat canalului, Eddie Carp Fishing. Eddie, te salut și am nevoie de numărul tău de telefon, dar mi se pare că numărul tău chiar îl am, n-am mai vorbit de mult, chiar este o surpriză. Mulțumesc pentru aderarea la membru, o să te adaug în grupul de WhatsApp.
Bun, hai să mai revin și la comentariile voastre. Păi ăștia aici e la fel cum ai pescui pe Dunăre sau Delta, sălbatici, bătăioși. Da, exact, Sorine, sunt pești foarte, foarte sălbatici. Chiar și lupta cu un pește de 2-3 kg este una destul de aplică, să zic, adică bătăios, pe un lac, pe o carpodrom, să zic, un pește de 2-3 kg, îl aduci ca pe un caras, să zic, aici este cu totul și cu totul altceva. Practic este un pescuit sălbatic, deși suntem într-o zonă de camping, o zonă, hai să zicem, populată, pescuitul este unul sălbatic, pentru că nu știi unde arunci, ce faci. Da, este cu totul și cu totul un pescuit foarte, foarte diferit, să zic. Bun. Amorfish, fir întinsă și distracție plăcută, mulțumim. Seară frumoasă și ție. Bun. Da, partida mai decurge până duminică, duminică de dimineață. De fapt, până mâine seară, în jurul orei 12, durează pescuitul. Iar de la 12 până dimineața la 4 nu mai pescuim. Probabil o să încercăm dacă o să reușim să replantăm lansetele sau să facem un pescuit lansat, pentru că în momentul de față cu o lansetă, cea cu stringerul roșu, pescuiesc plantat la 220 de metri. De acolo, de câte ori am reușit astăzi să plantez, 230 de metri, de câte ori am reușit să plantez de acolo astăzi, la jumătate de oră maxim am avut trăsătură, 40 de minute. Asta în funcție de cât a ținut bateria la bărcuță. Ultima trăsătură a fost tot un pește mai mic, un pește de 2-3 kg. E bine, am modificat puțin la momeli, am pus o bilă de 24 și o bilă de 20, iar distanța am lăsat-o mult, mult mai mare, astfel încât chiar dacă un pește așa de mic reușește să ia boilesul în gură, să nu ia și cârligul, să nu se înțepe, pentru a rămâne boilesul în continuare acolo în așteptarea peștilor mai mari. Și în bărcuță am adăugat doar puține boilesuri. Acum, nu știu, să vedem. Să sperăm că o să avem o trăsătură pe live. De ce nu? Bun. Cealaltă lansetă pescuiesc pe padul de nadă de aproape, din 80 de metri. Acolo am dus destul de multe boilesuri de ieri, de când am început. Undeva mai bine de o găleată din asta plină, cu siguranță. Pești mici, am reușit să prind unul sau doi de acolo. Altceva astăzi pe timp de zi, niciun răspuns. Aștept să văd, poate undeva la noapte o să se apropie și pești mai mari, mai aproape de mal. Și poate o să fie un răspuns și de acolo, din partea peștilor. Bun. Amorfish, știu că tu îți faci lichidele personal, dar ai folosit vreodată aminol. Amorfish, ce pot să zic? Diferența între lichidele făcute acasă și lichidele din magazin este una foarte, foarte mare. Cel puțin asta e părerea mea. Lichide din magazine nu am mai folosit de mulți ani, sincer să spun. Și în momentul de față, cred că nici nu aș mai folosi.
după cum ți-am zis, diferența, eu spun că este una mult prea mare. Despre lichidul de care spui tu, dacă aminol se numește, cel puțin așa știu eu, din ce am văzut eu pe internet, ar avea o culoare neagră. Lichidul este unul din pește. Acum, eu am făcut lichide din pește, lichide naturale, ați văzut și modul de garum sau sos de pește, cum vreți să spunem. Niciodată nu mi-a ieșit lichidul maro, lichidul negru, ceea ce înseamnă că cu siguranță conține un colorant. Ba mai mult, se folosesc în lichidele comerciale, se folosește foarte mult glicerina, propilenglicolul. Sunt, părerea mea, destul de mult adăpate, dacă îmi permite să spun, între ghilimele. Deci, calitatea făcută acasă versus magazin este una mult diferită. Da. Claudiu, te salut, Claudiu. La ăia din 80 o să vină captura, unde vine aia mici, urmează și cei mari. Sper, cel puțin la distanța asta de 80 de metri, în pragul ăsta de unde apa are 4 metri, am speranțe acum, după ce se întunecă, că vin peștii mai aproape de mal, și sper să reușesc să prind unul mai mare și de acolo. Da, de nădit și de pescuit doar boiles, de la cean de data asta, 20 și 24 de milimetri. Am și aici în găleată. Boiles tare, nu am folosit nicio solubilă deloc, nu cred că este indicat aici, adică să folosesc solubile, mai ales dacă pescuiești după pești mai mari. Bun. Ce vreau să vă arăt? Monturile pe care le-am folosit, doar să reușesc să pun telefonul astfel încât să mă arunc cu un ochi și la comentariile voastre. Bun. Cam asta este montura. Nu știu dacă o observați, o să mă uit puțin și pe telefon. Nu este nimic foarte diferit. Clasicul plumb pierdut. Uite, să pun așa, probabil că acum se vede mai bine. Rigul este unul destul de lung, 30 de centimetri, combi rig, amnezia și jos textil. Aici am avut două boilesuri, unul de 20 din găleată direct și o critică tot de 20. Doar că diferența ce o face, poate ați crezut că sunt doar pietre simple, pescuiesc, în loc de plumb le folosesc aceste pietre. E bine, cam așa arată acum, sper să rămână piatra acolo, așa arată acum montura, în tot ansamblul ei. De ce folosesc pietre? Peschind la distanțe așa de mari, ai nevoie ca firul să fie foarte bine întins și se creează o tensiune foarte mare în fir. Iar cu un plumb de, nu știu, 120-150 de grame, cred că nu ar fi suficient. Mai ales și pe timp de zi se creează curenți, vânt destul de puternic, ți-ar muta montura din loc. Cu aceste pietre sunt sigur că montura mea rămâne în locul unde am plantat-o și practic pe trăsătură
piatra rămâne pe substrat, iar peștele se eliberează de greutatea pietrei, iar tu rămâi în drill doar cu peștele, fără o altă greutate atașată monturii, să zic, sau liniei principală. A funcționat foarte bine până acum. Eu cred că este o montură care se pretează și pe apă curgătoare, în curenți. Singura problemă este că nu poți să o arunci, trebuie să o plantezi. Dar eu zic că merge, funcționează. Aici este un cauciuc tăiat de la o cameră de bicicletă. Iar aici este o agrafă cu vârtej. Agrafă cu vârtej care în sfârșit i-am găsit locul unde să o folosim, numai în capătul monturii. Aici funcționează perfect. Agrafa cu vârtej are mobilitate. Guma strânge pe piatră și astfel pescuitul este unul foarte eficient, spun eu. Da, monturii i-am atașat de cele mai multe ori un săculeț solubil, un săculeț destul de mare și forfacul practic l-am tras prin tot săculețul. Momentan nu mai am făcute ca să vă arăt exact, dar cu siguranță o să urmeze și un videoclip după partida asta, iar acolo o să vedeți totul mai exact. Bun. Cam asta este montura. Pescuitul pe 80 de metri l-am făcut tot combirig, normal, doar că forfacul mai scurt, 20 de centimetri, practic montura pe care o folosesc eu de cele mai multe ori. Da. La ce interval schimb lansetele și cât de nadă dai la schimbare? Claudiu, la început de partidă am dus o cantitate mult mai mare de boilesuri, am umplut cuva. E bine, acum am cam redus din acea cantitate, pentru că cred că o cantitate foarte mare de nadă îți atrage și destul de mult pește mic. Vreau să încerc și varianta asta. De schimbat de lansetele, ce pot să zic? Din păcate avem ghinionul că bărcuța nu funcționează, adică nu avem baterie suficientă. Dar totuși mai repede de un 3-4 ore nu a schimbat lanseta. Fiind pescuit la distanțe atât de mari. Care este, sau cum gândesc eu că se întâmplă pe lacuri din astea foarte mari? Crapii cu siguranță umblă în cârduri, sunt un număr mult mai mare. Nu știu, cred că oricâtă nadă ai duce, este foarte greu să-i ții în loc, adică să-i oprești pe patul tău de nadă. Practic, duci, hai să zic, cuva de la bărcuță, plină cu boilesuri. Acolo este mâncare sau sunt boilesuri pentru un pește. Pentru următorul pește mai duci o cuvă de la bărcuță. Probabil mai rămân câteva boilesuri. Doar că ca să ții un cârd din ăla, să-l oprești, să ai trăsături mult mai constante, ai avea nevoie într-o partidă de 4 zile de, nici nu știu ce să zic, dar cred că 200 de kilograme de boilesuri ar fi prea puține. O cantitate mult prea mare. Noi am avut undeva 30-35 de kilograme. În momentul de față mai avem, doar că eu cred că 15 kg s-au dus până acum, cu siguranță. Da, ce pot să zic? Despre nadă poți să duci pe astfel de lacuri cât vrei, nu iese niciodată prea puțin, părerea mea. Depinde cât stai, ce vizezi.
Da, ideal ar fi fost, cum am zis mai devreme pe live, barcă mare, motor, era cu totul și cu totul altceva. Din păcate, nu dispunem de așa ceva, sau cel puțin nu momentan. Avem o barcă la noi, doar că e spartă, se șoptește din culise. Am umflat-o azi la amiază, acum am intrat cu ea pe lac, doar că am intrat să o testăm, doar că acum e cam desumflată din ce putem vedea. Da, deci lansetele la interval destul de mare de timp, chiar dacă nu ai răspuns nici la o jumătate de oră după ce plantezi, cel puțin 3-4 ore cu siguranță răstai pe trăsătură. Bine, nici numărul peștilor, lacul nu este carpodrom, nu te poți aștepta la trăsături constante. Peștii umblă în cârduri, dau de zona ta sau i-ai localizat bine, sunt acolo în zonă, îți apare trăsătura rapid. Dacă îți plecați, nu sunt acolo în zonă, trăsătura poate să întârzie chiar și 24 de ore, să rămâi fără trăsătură. Sunt curenți, vântul care bate poate să-ți aducă peștii sau să-ți ducă peștii din zonă. Deci sunt foarte multe lucruri de luat în calcul. La noi vântul a bătut de acum din coada lacului încolo, cam tot timpul. Azi de dimineață am avut puțin vânt ce ne-a bătut din față, dar foarte, foarte puțin. Dar lacul, nu știu dacă cât de bine vedeți, se duce în partea aia, chiar așa în față, foarte, foarte, foarte mult. Nici nu știu unde să localizez crapii, să crezi că poți să-i găsești într-un număr mult mai mare. Da, ideal ar fi, probabil că să încercăm mâine să probăm barca încă o dată. Poate o să reușim, ne-am gândit să ieșim cu barca în larg, să o proptim undeva în 250 de metri, 300 de metri și să facem un pescuit din barcă, să încercăm modalitatea asta. Acum, nu știu, să vedem dacă o să și reușim. Bun, hai să revenim la întrebările voastre. În video cu sesiunea de la Brej ai făcut un mix de nădire care ar lucra în coloana apei. Vreun motiv pentru care nu folosești aceste abordare este data asta? Da, motivul este peștele mic. Ceea ce am făcut la Brezi a fost ca să creez mult mai multă atracție. A fost apa mult mai rece. Pescuitul de pe Brezi a fost unul cu totul și cu totul diferit față de ce se întâmplă aici. De exemplu, pe Brezi să pescuiești în început de noiembrie, cum am pescuit anul trecut aici pe Lipno, cu 2 bile de 20 puse la culic, montură așa mare cu firul de păr destul de lung și să ai plecare crap de 10 kg. Dacă ai face treaba aia pe Lipno, cred că poți să stai 2-3 săptămâni și adică nu se atinge nimic de montură. Am creat mixul ăla, nada aia, pentru a crea mult mai multă atracție. Cum ziceam, apa a fost mult mai rece. Am gândit că peștele pe timp de zi este ridicat la suprafață și mix de boiles, lichide hidrolizate plus boilesuri întregi sparte creează o coloană care oarecum, pe când peștele coboară plefând la mâncare, o să îl îndrume mai ușor spre patul nostru de nadă, ceea ce s-a și întâmplat. În a doua noapte am avut un răspuns mult mai bun. Dar, de exemplu, dacă aș face o partidă de pescuit pe vară sau în lunile calde ale anului, nu prea aș mai practica așa ceva, aș folosi doar boile sultare,
pentru că risci să-ți atragi foarte mult pește mic. Clar, contează și densitatea peștilor și talia peștilor din lacuri, așa mai departe, dar ce vreau să zic că pe timp de vară nu aș mai practica așa ceva. Deci aici, în afară de bolesuri, 20, 24 sau chiar 30 de milimetri, nu văd nici semințe, nu prea aș folosi. Și asta dacă vrei să prinzi, să ajungi la exemplarele mai mari. Sorin, păi și unde să le duci? La 500 de metri. La voi cred că au luat vacanță peștii. Da, exact, s-au mutat pe celălalt mar, Sorin. Dar nu știu unde să le duci. Clar, și la 500 de metri. Undeva la distanța asta de 230 de metri este apa de 5 metri. Lacul are și adâncimi mult mai mari. Are chiar și 60-70 de metri. Bine, asta se întâmplă undeva spre barajul lacului. Lacul este unul de acumulare. Noi suntem oarecum mai spre coadă. Nu chiar în coada lacului, dar mai aproape de coada lacului. Da, ce pot să zic? Cel mai bine e barcă mare cu motor, intri în larg și atunci poți să judeci mult mai bine. Și cu bărcuța poți să faci treabă, chiar cu bărcuță cu sonar, doar că nu poți să faci la fel precum ai putea să faci cu o barcă mare. Pentru că, na, cu bărcuța îți duci firele, plansezi monturile, cu sonar găsești zonele, dar, după cum am zis, să aduci peștele de la distanțe de 200-300 de metri este foarte, foarte dificil. Un motor electric de 2, și 2-3 baterii trebuie pentru astfel de lacuri. Da, absolut, Claudiu, îți dau perfectă dreptate. Ce pe apă în spatele tău plantează careva, da, plantează Ștefan de data asta. Duce cu bărcuța. El plantează mai aproape, pe distanță de 120 de metri și nici pe distanța aia tot pește mic. Pește mare nu i-a apărut. Bun. Da. Iarăși un alt lucru ce s-a întâmplat, din păcate, colegul meu Marius s-a îmbolnăvit ieri. Îi transmitem sănătate. Marius, te așteptăm alături de noi, dacă ne vezi acum. O răceală destul de puternică, aseară a fost nevoit să plece, să se ducă acasă. Astfel ne-am împuținat în grup. În grup momentan sunt mai rămas 4 pescari pe care pescuim aici, în zona asta. Mai sunt încă 2 pescari. Îmi cer scuze încă o dată. Ceilalți 2 pescari pescuiesc chiar în partea cealaltă a campingului. Doar așa am reușit să găsim locuri cât de cât mai bune unde să putem pescui. Nici aici nu avem spații destul de mari, doar că pescuitul și aici este doar cu 2 lansete și poți să îți desfășori activitatea, să spun. Da, sunt foarte, foarte mulți pescari. Campingul, malul este plin dintr-o parte în alta doar de lansete. Și asta este un motiv pentru care peștele, mai ales pe timp de zi, nu se apropie de malul. Peștele mare mă refer. Peștele mic mai vine, obții o trăsătură din când în când, doar că peștele mare nu-și face apariția. Da, bun. Da, cam asta este până în prezent partida de la Brez. De la Lipno. Am rămas cu mica povestioară de la Brez. Ce pot să zic?
La 2 secunde. Da, deși numărul capturilor nu este unul foarte mare, adică 2 pește, 8 kg, totuși este o plăcere să pescuiești aici. În primul rând, peisajul este unul superb. În al doilea rând, sincer, după cum am mai spus, trebuie să muncești foarte mult pentru fiecare pește, să-l capturezi. Este o provocare imensă treaba asta și este o aventură plăcută, da, exact. Este ceva cu totul și cu totul diferit. Da. Corneanu Cosmin, salutare, am anunțat cam târziu. Nu, Cosmine, încă sunt prezent pe baltă, pe live, pe baltă cu siguranță, pe live, mai exact. Da. Într-un apus, nu mai putem spune apus, într-un amur deja, că soarele a apus deja. Bun. Dacă mai aveți voi și alte întrebări. Da. Să sperăm că noaptea asta sau până la ora 12 o să mai apară un pește mai mare, chiar sper treaba asta. Dacă nu din 220 de metri, 230 de metri de aici, din apropiere, rămâne de văzut. Pescuesc în 80 de metri pescuesc un bolesc de 20 de mm, iar pe cealaltă pescuesc un bolesc de 24 și unul de 20 de mm. Nu știu. Prezentările cele mai multe le-am avut la două bolesuri de critice de 20 de mm sau o bilă de 20 de mm și o critică de 20 de mm. Doar că ultimii doi pești au fost tot pești mai mici și am zis că bateria de la bărcuță este din nou descărcată, trebuie să o punem iarăși la încărcat. Să măresc oarecum miza, poate reușesc să sau peștii mici reușesc să fac cumva să nu se mai agățe în câlic, chiar dacă iau momeala să o scuipe, doar că cu siguranță ai de aștepta mult mai mult timp la o trăsătură, la o astfel de momeală. Bun, întrebare la tine, în mixul 50-50, Robin Red se poate folosi? Corneanu Cosmin, mixul 50-50 este un mix din care poți să-ți creezi diferite alte combinații de mixuri, să zic fish meal, bird food, method feeder, eu știu, nadă pentru momitor și așa mai departe. Da, clar, poți să-l folosești, doar că în rețeta aia de mix 50-50 aia rămâne așa, practic, iar tu, din mixul ăla, dacă vrei să adaugi Robin Red, cât vrei tu să adaugi 50-100 de grame, folosești 900 de grame de mix 50-50 și 100 de grame de Robin Red, de exemplu. Dacă vrei să mai adaugi și alte ingrediente, nu știu, făină de pește, mai scazi 100 de grame din mixul 50-50 și mai adaugi 100 de grame de făină de pește. Și astfel îți poți crea diferite mixuri în funcție de dorința fiecăruia. Și în ce proporție? Robin Red-ul, cei de la Heights îl recomandă pentru a se folosi minim 100 de grame pe kilogram de mix. Deci dacă ei recomandă 100 de grame, ce pot să vă zic? Folosiți 100 de grame, doar că, sincer să vă spun, eu nu aș folosi Robin Red-ul, eu aș folosi o simplă paprika, boia de ardei dulce. Eu sunt de părere că își face aceeași treabă precum Robin Red-ul. Da, mai mult, da, poți să adaugi și alte condimente,
pe lângă acea paprika. Aici fiecare după preferințele lui. Dar eu spun că chiar și paprika simplă poți să pescuiești la fel precum mai puteți să o faci cu Robin Red. Iar diferența de preț este una mult mai mare. Sorin mă întreabă, pescuiești tot cu belacean? Da, Sorine, nu mai e belacean și în partida asta, 20-24 de milimetri. Am arătat și mai devreme, am aici în găleată. Vreau să încep sau să reîncep pescuitul cu squidul, pentru că de anul trecut nu am mai reușit și sper că începând cu următoarea partidă să fac treaba asta, adică următoarea partidă de pescuit să fie o partidă în care pescuiesc cu squidul. Ba mai mult, vreau să fac și un prim test pescuind cu squidul. Ce o să fie, rămâneți aproape de canal, abonați-vă pentru că o să apară foarte multe surprize. Sau cel puțin eu așa cred. La care parte cea de bază sau, nu văd prea bine întrebarea, la care parte cea de bază sau cea fish meal? După cum ziceam, dacă bine mă gândesc la întrebarea ta, adaugi Robin Red-ul, nu-l inclus în mixul 50-50, ca parte din mixul 50-50, este practic un ingredient adăugat separat, după cum am explicat puțin mai devreme. Da. Bun. Vă mulțumesc tuturor de prezență, pentru că ați fost în număr atât de mare, chiar și pe live-ul din seara asta. Dacă toate decurg bine, cel mai probabil, 2 secunde că nu știu ce s-a întâmplat cu comentariile voastre, dacă toate decurg bine și ne auzim și mâine seară pe un live scurt. Vreau și aseară să intru pe un live, doar că, sincer să vă spun, cu toate evenimentele de ieri, vremea, mutatul, am fost terminat aseară, deci chiar nici chef de pescuit nu am avut. Azi dimineață am fost fresh, odihnit, practic am reluat partida. Și am și reușit să scot 2 pești afară. Da. Cosmin Corneanu, mixul ăla 50-50 este demențial. Am avut multe prezentări, dar totuși e cam scump. Am folosit ingrediente de la Sisimur. Cosmine, nu știu cât de scump poate să fie. Mie mi se pare un mix destul de ieftin, pentru că ingredientele chiar nu costă mult. Cred că în videoclipul cu prețul unui boiles am calculat prețul mixului și era undeva 3-4 euro. Nu știu să vă mai spun exact, chiar nu mai țin bine minte. Doar că ce conține mixul ăla, gris, soia, prețurile sunt mici, 3 euro mi se pare că plus minus, acum nu știu să vă spun exact. Bine, prețul diferă în funcție și de cantitatea de ingredient pe care tu o cumperi. Dacă cumperi la 1 kg este mai mare, mai mare prețul, dacă cumperi la 10 kg este mai mic, bineînțeles. Deci, prețul este diferit. A sărit de 12 euro pe kilogram. Nu cred că a sărit de 12, undeva la un 4 euro și ceva mi se pare că chiar am videoclip cu prețul unui boiles și cam asta este. Acum, ingrediente de la Sisimur, cu siguranță prețurile sunt săltate mult mai mult. Poate că o făină de soia costă, nu știu, 3 euro, 1 kg și tu de la Sisimur o iei cu 5 euro. Asta este altă treabă.
Nu în România, am factura, păi, da. Cosmin, uite-te pe, ce să zic, uite-te pe canal, prețul unui boiles, acolo am calculat cu exactitate și prețul mixului 50-50, doar că eu din ce rețin, cam acolo este 4 euro și ceva, 4,5. Făina de soia, 1 kg 5 euro, da. Eu o cumpăr cu 3 euro și ceva, mi se pare că făina de soia kilogramul. Și na, nu este de la Sisimur. LT94, 6 euro, scump, foarte scump. LT-ul mi se pare că este tot la 3 euro și ceva, mi se pare că este la kilogram. Cantitate cumpărată de 5 kg, mi se pare. La 5 kg cam acolo este prețul. Nu mai știu acum exact să vă spun. Bun. Ion Golgan arată câteva imagini cu tabăra. Ion, cu siguranță, sau aș putea să vă trimit, doar că dacă miști trepiedul o să trepideze imaginea și nu să arate foarte, foarte bine. Pot să vă zic, o să apară imagini pe videoclip și din tabără, din tot. Pot să încerc treaba asta. Hai, dacă chiar e voința voastră, o să fac cumva. Uite, Ștefan mă ajută. Mișcă doar așa încet, încet trepiedul. Să vedeți puțin tabăra. Uite, deci. Și acum în partea cealaltă. Corturile sunt în spate. Da. Cam asta e. Poți să pui eventual și în partea cealaltă, Ștefan, să se vadă rulotele. Da. Ia, e aglomerat. Cam asta e. Pescuitul este unul destul de dificil. Da. E bine așa. Bun, este bine. Bun, mersi mult, Ștefan. Cam asta este tabăra. Este zonă de camping, lumea vine aici tot să relaxeze, foarte mulți au cu rulotele. Peisajul este unul superb. Ce pot să zici? Și pescuitul este unul provocator, foarte frumos. Fire întinse și capturi de 20 plus. Ion, mulțumesc mult! Fire întinse și vouă tuturor. E bine, cam atât pe data asta. Dacă decurg lucrurile foarte bine, ne vedem și mâine seara pe live. Să vedem ce o să reușim și mâine să prindem, să capturăm. Avem speranțe și noaptea asta, până la ora 12, de ce nu? Poate reușim să mai scoatem un pește mai mare al lacului. Da, mai mult, ce să vă zic? Mergeți la pescuit, bucurați-vă de natură, bucurați-vă de fiecare pește. Vă salut și vă mulțumesc pentru prezență. Seară frumoasă tuturor!